Elena trăia într-o vilă luxoasă, înconjurată de opulență, tot ce își putea dori un om: vacanțe pe insule exotice, haine de firmă, mașini scumpe, dar în inima ei, tristețea își făcea loc. Era căsătorită cu Victor, un milionar de succes, care o răsfăța, o făcea să se simtă ca o regină. Dar, în ciuda tuturor acestor bunuri materiale, Elena nu se simțea fericită. În ciuda iubirii pe care Victor o avea pentru ea, inima ei era încă legată de Mihai, fostul ei iubit din trecut. Mihai era tot ce își dorise vreodată: simplitate, băiatul cu care a crescut în cartier, singurul care o înțelegea cu adevărat. Împreună, trăiseră momente de neuitat, dar viața i-a despărțit. În urma unei decizii greșite, Elena a ales să-l părăsească pe Mihai pentru a se căsători cu Victor, crezând că banii și statutul îi vor aduce fericirea. Totuși, sentimentele pentru Mihai nu au dispărut niciodată. Inima Elenei încă bătea pentru el, iar când își aducea aminte de el, fiorul dorinței o cuprindea. Într-o zi, după câțiva ani de la ultima întâlnire cu Mihai, Elena a primit un mesaj de la el pe Facebook. Inima i-a sărit din piept la vederea numelui lui. Mesajul era simplu, dar plin de semnificație. Bună, Elena! Ce mai faci? Pentru câteva momente, Elena a rămas blocată, neștiind cum să răspundă. La sfârșit, cu inima bătându-i puternic, a răspuns: Bună, Mihai! Sunt bine. Cum ești tu? Răspunsul nu a întârziat. Mă bucur să te aud. Mi-ar plăcea să ne întâlnim. Ce spui? Aceste cuvinte i-au adus amintiri și emoții care păreau că au dispărut odată cu trecerea anilor. Elena simțea că nu mai putea să ignore întoarcerea în trecut. Căuta un motiv să se întâlnească cu Mihai, dar în același timp se temea că asta ar putea să-i dărâme viața perfectă pe care o avea cu Victor. Într-o seară, Elena a decis să se întâlnească cu Mihai, fără să-i spună nimic lui Victor. La întâlnire, Mihai a ales un loc liniștit, un bistro modest, ascuns în colțul orașului. Când Elena a ajuns, Mihai a fost deja acolo. Odată ce privirile lor s-au întâlnit, un fior de nostalgie a cuprins-o pe Elena. Mihai arăta la fel ca în trecut, poate chiar mai matur, mai încrezător, dar în ochii lui, Elena a regăsit dragostea adevărată. Ce faci, Elena? Cum ai fost? A întrebat Mihai cu un zâmbet cald. Am fost bine, dar îți mărturisesc că mi-ai lipsit foarte mult. A răspuns Elena cu o voce tremurândă. Chiar și acum, inima mea este cu tine. Mihai a fost tăcut pentru o secundă, împărtășind aceleași sentimente. Știi, Elena, niciodată nu te-am uitat. Întotdeauna am știut că dragostea noastră a fost adevărată. În acel moment, Elena a simțit că tot ce a construit cu Victor nu era suficient. Lumea ei cu Mihai, chiar dacă nu era perfectă, era adevărată. Mihai o înțelege așa cum nici Victor nu ar fi putut să o facă vreodată. Dar în același timp, Elena știa că nu putea rămâne niciodată cu Mihai, pentru că Victor o oferea tot ce își dorea. După întâlnirea cu Mihai, Elena a început să se simtă din ce în ce mai confuză. Gândurile despre Mihai și sentimentele nerezolvate din trecut au început să-i consume viața. Își dorea să fie sinceră cu Victor, dar cum să-i spui unui bărbat care te iubește cu adevărat că inima ta bate pentru altcineva? Într-o seară, în timp ce se aflau la cină, Victor i-a spus: Elena, am observat că ești schimbată. Ce se întâmplă? Elena l-a privit în ochi și, cu o voce tremurândă, i-a spus: Victor, nu mai pot ascunde adevărul. Am întâlnit pe Mihai din nou și încă îl iubesc. Cuvintele acestea au fost ca o lovitură pentru Victor, care a rămas înmărmurit.
Ce vrei să spui? A întrebat el, cu ochii plini de lacrimi. Îl iubesc pe Mihai, nu te pot iubi așa cum te iubești tu pe mine. Victor, având o expresie amărâtă, a zis: Dacă îl iubești pe Mihai, atunci pleacă la el. Și astfel, Elena a fost lăsată să-și aleagă calea. Elena nu știa ce să facă, dar într-un final, a ales să plece. A plecat de lângă Victor, iar în zilele următoare s-a întâlnit cu Mihai. Nu aveau o viață perfectă și nici nu știau ce le va aduce viitorul, dar erau liberi să-și urmeze dragostea. Cu fiecare pas pe care îl făceau împreună, Elena știa că alegerea ei a fost corectă, chiar dacă viața nu va fi ușoară. Dragostea adevărată nu vine cu ușurință, dar dacă îți urmezi inima, poți înfrunta orice provocare. Povestea Elenei este o lecție despre alegeri grele și curajul de a trăi autentic. Viața nu este despre avere sau status social, ci despre timpul petrecut cu cei pe care îi iubim. Uneori, trebuie să lași totul în urmă pentru a găsi adevărata fericire. Chiar dacă alegerea poate părea imposibilă, în cele din urmă, dragostea este ceea ce contează cu adevărat.